Cum să-ți iei casă cu cea mai bună dobândă și în cele mai bune condiții, indiferent de statutul tău financiar. Da, noi suntem self-credit și suntem experți în ceea ce facem. Suntem brokerii care au ofertele de la toate băncile. În primul rând, dacă vei merge personal la toate băncile, vei pierde foarte mult timp și în al doilea rând îți va scădea și scoringul de credit. Da, cu cât mergi la mai multe bănci și se fac mai multe interogări, tu practic vei avea o dobândă mai mare sau mai mult de atât, nu vei putea lua suma de bani de care ai nevoie pentru casa ta. Cu doar un click, în mai puțin de un minut, poți beneficia de cele mai bune oferte de la toate băncile din România. Mai mult de atât, totul este online și 100% gratuit. Nu avem comisioane ascunse, totul este perfect transparent. Așadar, dacă vrei ca visul tău să devină realitate și să ai propria ta locuință în cele mai bune condiții, te așteptăm la Selfcredit. Intră pe site selfcredit.ro, completează formularul, iar noi vom avea grijă ca tu să ai cea mai bună ofertă. Astea fiind spuse, vreau să trimiți acest videoclip unui prieten care își dorește din tot sufletul să-și ia casă în cele mai bune condiții. Vă așteptăm cu drag!